Simona Halep răzbunat, jucătoarea care a spulberat-o la Indian Wells a fost eliminat de la Miami. Jucătoarea japoneză de tenis, Naomi Osaka, a fost eliminat vineri în turul al doilea al turneului WTA Premier de la Miami, Florida, dotat cu premii totale de 7,972 milioane dolari, fiind învins în două seturi, 6-4, 6-2, de ucraineanca Elina Svitolina, numărul 4 mondial. Osaka, 20 ani, locul 22 în clasamentul WTA subliniere-tictoarea turneului de la Indian Wells duminica trecut 6-3, 6-2 cu rusoaie Kadaria Kasatkina, a încheiat astfel seria succeselor, 8 la rând, între care un duel miercuri în primul tur la Miami în fața fostului numărul 1 mondial, americanca Serena Williams, 6-3, 6-2. Osaka o umilise pe Simona Halep în semifinalele de la Indian Wells, cu 6-3, 6-0. Naomi Osaka a trecut de adversare redutabilă la turneul de la Indian Wells, pe care l-a câștigat Maria Rapova, Agnes Skaradvanska, Carolina Pliskova, Simona Halep. În turul următor de la Miami, Elina Svitolina va juca împotriva câștigătoarei din meciul care le opune pe australian Kadaria Gavrilova, cap de serie numărul 26, sublinierea germanca Andreea Petkovic, venit din calificări.